Episod, eu sunt Raul și hai să strângem la videoclipul ăsta 10 like-uri, că este începător. Și de veci m-am apucat de YouTube sau nu știu când și acum o să jucăm Standoff în loc de Special Forces Group 2. Bun, hai să intrăm. Apoi să vorbesc. O să jucăm pe arcade și mai am puțin și ajung nivelul 2. Bun. Deci o să ne jucăm arcade și nu o să jucăm Diffuse, că nu sunt prea bun pe Diffuse. Bun, o să intru pe... Nu, echipa este foarte bun, hai. Dar luăm de așa din când, încălzire dacă e. Mi-am luat un Tecno și... am omorât. Poate mă, hai. Bun, unu. Uite-l pe al doilea. Uite-l. Mamă, ce scop mi-a dat. Sau nu scop, nu știu ce era ăla. Dar la mare. Ca să nu ziceți, am doar skin-ul pe un pistol, doar atât. Și este Tecno, care am de dalmațian. O să iau Deagle-ul și o să... o iau pe aici, pe la CT. Pe la CT. Mamă, dați doi. I-am dat 55. Iată. Bun. Nu o să fiu chiar foarte personal. Ăsta pe Standoff. Haide, bă! Trebuia să-l omor până acum. Aha. Stau aici lângă zi ca să omor pe CT-ul.
tare puțin. Gata. Aoleu, da, s-au prea tare. Bun, gata. Hai, mă, să atace cineva, să vină un jucător din CT pe aici. Iată, iată, iată. Unul roșu, unul roșu. Dai. Go, go. Mă, dar l-am omorât. Asta e. Mamă. Stai ce ca spălezi CT-ul. E unul acolo, hai. A, bă, dar mă mor. Mama avea MP7 ăla. Avea MP7. Da, mi-au eu pe 90. Comișel. Ce face comișelul, tata? Da. M-ai supărat pe mine? No. N-ai fost? No. Așa? Nu să vin aici. Hai că da. Uite. Bă, de când ai ieșit aici CT-ul, mă? Bă, dar unul pe mine, unul pe altul, unul pe dele. What the fuck? Hai să vezi pândesc cu AVM-ul. Hai să vedem CT-ul. Hai CT-ul, hai. Bun. Sau la pundă. CT-ul! Bă, vine CT-ul! Fuck! M-am trebuie să mă ascund aici. Fuck! Fa, m-a murit! M-am dus să mă iau AVP-ul. Unde AVP-ul? AVP-ul e unde ești? Aha. Stau și pântesc. Iată. Ce n-ai bine?
bani. Am stat și am păzit ceva cu AVP-ul. Oh my god, ce headshot! Mamă, dar ce headshot! Acum asta cu AVM-ul. Am venit. Veniți, mă, hai. Unde sunteți? Aoleu. M-a blocat. M-a blocat CT-ul. Haide, bă, că l-omoram. Ha, ce... Mă... Bă, da... Hai, loc perfect. Să moară. Hai, din nou să vină odată cineva. Mă, ce gândeam dacă nu se termina meciul. Level 2, ei! 50! Mă! Mamă, 50 mi-a picat! De 200 e fix. De 200 fix. O să ne dau 100 fix. Aha. Acum apic o dată dalmațian, tec 9, număr la de stand-off. Aha. Bun, arme. 94. Și nu pică nimic. Ce ziceam? Bă, dar aș vrea pe astea. Mama, aș vrea. Bun. Cam atât a fost episodul ăsta. V-am pupat.